Bă, ăsta e Gordon Freeman. Bă! A, da. Bine v-am regăsit la un episod. Astăzi o să vă arătăm cum Gordon Freeman din Half-Life a băgat papa sușeria în judecată. S-a luat Gordon Freeman. Uite, aici se face sushi. Uite, aici ai sos de Daffy Duck. Aici va Boba T. TikTokerurile. Oh, nu! Mi-ai spart mâța de porțelan veche de 70 de milioane de ani. Oh, nu! Luată din China antică. Vai! Ce faci, Matt? N-am bani. Dar ce cu mâța? Exact! O să lucri ca sclavul meu aici. Papa, Matt. Să-mi bag ceva în poveștile astea tâmpite. No, ok. No, order station. No, take order. Ok, vrea brânză del. E sos de rață sau e sos de Daffy Duck? Hey, yo! Switch to the cook station. Punem sushi. Ce muzică de fura telefon e What the fuck? Ce joc tâmpit e ăsta, rol? Oh, trebuie să punem. Ok, punem Ducky Duck Sauce. Bineînțeles că e gelatină. Și cum stătem? Cum se taie? Ok. Oh, perfect, am pus-o. Acum vrea usturoi. Căpșună. Acum vrea sos de mango. Ok. Ale cred că sunt droguri, dar ei cine suntem noi să judecăm? No, hacky zack, uite aici, boom, back. Păi cum? Păi cum așa? Cine e asta? Julieta? Bruna Romano. Ce-i semnul ăsta e pe invers? Ei, yo! Bruna wants brown rice in her sushi. Make sure you use the correct rice. E, dar cine e Bruna? Respect. Și eu sunt un analfabet pe nume Tony. Cine e Bruna? Expert în sushi? Cine, mă? A, eu trebuie să adaug vinagărul, trebuie să adaug toțătul. Ok. Ok, rulăm. These symbols mean they want. Click the. Hai, lasă-mă. No, îi punem. Zici că e aur ăla, eu nu mai zic nimica. Și vrea castraveți ca să nu aibă scorbut. Ok. Rol. Vrea Susan. Punem Susanoul, eu. Punem sos. Punem sosul TSO, care înseamnă terminații sugative OO. Ce v-am spus eu, sunt vișinii, care înseamnă că a fost foarte subt.
Ok. Îi tăiem. Bum. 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 Ok. Ce aproape am fost, vina mea nu e. Punem M, care e suc de Mario. Și... ok, îi punem caramele, care sunt de fapt boabe. Dragon Blunt, m-am venit. Mă plătești, bine înțeles. Mă plătești. Mă plătești. Bine, 70%. 147. Pe de în 6 zile. Ce vrea asta iară? Iară! N-am jucat în... ok. Bum! Am fost bine. Bum! Bă, nesimțitule. Nesimțire! Yeah! Au, m-am lovit. Au. Ok. Bun, fii atent. Fii atent! Mă dă Blossom table. Ok, jucăm table aici. Ok. Iar lucrăm duminica. Ca de obicei lucrăm duminica. Oh, Grammy. Vărui din familia Adams, ca de obicei. Lobster. Bun. Da. Ce zici? Ăsta măcar mă vede pe mine, îl vede pe domnul Gordon. Vrea lobster. Ok. Rapper de care Eminem e frică. Yeah. Ok, adăugăm vinegarul. Vrea sos W, vrea sos W și vrea sos chinezesc de la chinez. A luat-o. Ok. Flip. Nu vrea flip. Îi punem lobster. Punem mai mult lobster. Și mai punem brânzădel. Unde ești tu, brânzădel? Și asta ce-i? Somon, dar cu unt. Ok. Vrea sos W. Ok, tăiem. Bam. Ok, i-am tăiat sushi-ul. Ok. Vrea sos Nihon Jinping. Ok. Vrea Boba Tea să pună pe TikTok UVU. E bun, e gata. Da, Grammy, măcar vezi și aia acolo. Cum 0 pe build station? Dar de ce? Eu, a venit Wally Bear. A venit Wally. Ok, nu mai zic nimic, nu mai zic ce Dumnezeu e la buca calului. Ai bucă de cal. Ăsta să-și ca ăla din Las Fierbinți, mă.
cu părul galben, mă, Gianni sau ceva de genul. Hai să facem la ăsta. Iar a început muzica tradițională. Ei, foarte bine. Îmi place să mănânc. Îmi place să mănânc shawarma. Ei, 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 ei. Și nu mă, bă, ce formă a făcut. Ei, eu trebuie să adăugăm vinegarul. Ei. Ei. Ce muzică de furat telefon e în Târgu Mureș. Ok, punem acolo, rulăm, punem acolo, îi punem salmon ca să nu aibă salmonela. Roll, vrea bucă de cal, tăiem, ba nu, stai că vrea sos de Kim Jong-un, diaria lui Kim Jong-un, asta vă garantez 100% șansă. Ok, trebuie să tăiem la perfecție 2 centimetri, să zicem. Până și bătrânul Albert bă bate eu când. Și vrea coconut. Unde e coconut? Bun. Bam, bam. Deci dacă iar îmi dă 0 pe build station. Dar ce-ți fac greși, Lil bro? No, bun, deci ăsta vrea salmon cu brânză. Trebuie să mă mișc foarte încet. Aia e, vina mea nu e. No, ce-am greșit? Deci ce am greșit aici? Ia, ce e asta, mă? Regina Elisabeta a III-a, mă, ce Dumnezeu? Uite de pe Facebook tu, da. Nu ai ce să te... Pot să-i fac ceaia dinainte? Stai că-i fac ceaia dinainte atunci. Vrea alunițe. Alunelu, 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 alunelu meu. Eu vreau și mango, că ia e. Stai, eu mă pregătesc să pun. Bun. Build station, așa, flip. Dar eu puteam să dau flip, n-au scuze. Stai să rulez, ok, pic gameplay aici, vă spun eu. Bitcoin, roll. Cine Dumnezeu e atât de determinat să-și pună așa ceva pe sushi? Să-ți pui sushi-ul, dar să ai orezul pe afară, nu? Ați mai întâlnit voi așa nivel de prostie? Eu nu. Atent, chiar îmi dă sub 30. Să nu te aud, Chuck.
Charlie Chaplin. Charlie Chaplin looking, Dar ce vrea? Cu avocado, dar tăiat în șepte. Nu, ăsta e avocado. Ce mă interesează? Iară vrea salmon cu... somon cu... unt. Asta măcar nu vrea pe afară, orezul măcar. Respect. Deci, ce handicapat sunt, deci așa nivel de handicapat n-ați mai văzut. Am uitat să-i pun sosul ăla. Lasă-i fac măcar ăsta. Vrea cu bobe cu câcărăz de oaie. Hab odată. Și cred că cam atât o să fie cu sușeria. Sușeria lui Papa. Adăugăm vinegarul. Uite cum așa arată straca, cât de fericită. Uite-l și pe Gordon Freeman. Ediția Best Game of the Year. Tic. Bun, no. Bam. Deci punem brânza de oaie. Brânza de oaie. Brânză de oiță, brânză de oiță. Brânză de oiță, brânză de oiță, brânză de oiță. Și punem băutura și fii atent cum îmi dă 10 omeletă. Dar ce vrei tu? Nici nu m-a plătit. Marș tu încolo! Nu, cred că ăsta e jocul la care mă descurc cel mai rău. Mai bine mă descurcam la Takumiya. Lobster. Bă, iubesc lobsterul. 155! Ok, hai ne jucăm iară, ce ne jucăm? Rico's Chili War. Iar trebuie să fac pățevi. Și-ară ia-se căcat. Da, vreau să mă joc. Ce Dumnezeu să fac eu aici? O șansă dacă mai îmi dădeai domnul Rico să-ți fixez țeava de eșapament. Ui, cum arăt. Decorate lobby. Inventory. Parcă am și un poster. Bă, posters, așa mă. Na, dune. Păi, prieteni, cam asta a fost... Bă, s-a blocat. Ok. Cam asta a fost episodul de astăzi cu Papa, cu sușeria lui Gordon Freeman. Pentru că acum eu o dețin. Nu uitați să dați un like, subscribe, share și comment, să aveți grijă să nu vi se servească sushi crud. Eu am fost Tony, toate cele bune, ne vom revedea data viitoare la un episod. Pa, pa!